Bună tuturor! Sunt Irina, iar astăzi voi încerca să vă prezint un mod foarte simplu prin care puteți crea o animație foarte drăguță cu un fluturaș. În primul rând aveți nevoie de o imagine cu un fluture. Adăugați imaginea, iar apoi o micșorați. Cam așa. Dați click dreapta și o convertiți în simbol. Apoi o numiți. Faceți dublu click pe ea. Iar apoi click dreapta pe rama 5, unde veți da click pe Insert Keyframe. Îngustați imaginea. Apoi dați click pe Create Motion Twin. Vă întoarceți la scenă. Și următorul pas este crearea unui traseu pe care fluturașul va putea zbura. Dăm click pe Add Motion Guide și vom desena un drum cât mai interesant. Dăm click dreapta pe rama 1 și dăm click pe Create Motion Twin. Apoi poziționăm fluturașul pe drum și rotim puțin pentru a zbura drept. După aceasta mergem la rama 30, unde vom da Insert Keyframe. Mai sus facem același lucru, iar apoi mutăm fluturașul la sfârșit și rotim puțin pentru a fi cu spatele. Cam așa. La acest moment animația noastră arată cam așa. Pentru a îmbunătăți, mergem la proprietăți și bifăm căsuța Orient to Path. Iar acum putem spune că animația noastră este gata. Tastați simultan Ctrl și Enter pentru a vă bucura de animația realizată. Sper că v-a plăcut.